tryna catch me riding dirty, tryna catch me riding dirty. Visul, lipsa, scrisul, de mână pixul, cad ca un viscol. Am vremea jazzul, liniște cu timpul, vibe-ul cu vinul, cu chimie și mă tot ține anotimpul. Oglinda asta în care doar să-mi văd fața, șoaptele febra, ochii nesiguranța, nu vorbele grija când apar nopțile, vraja se deschid porțile, strada și dispar glumele, gata. Lumina și arta, cortina cu garda, un suflet gol cu vina și fuga, găsind destinul și soarta. Soarele, luna, pământul cu alți trinorii, furtuna, cuvântul, dezastru și în mintea mea tot una. Îmi plac cărțile, muzica, munca, stările, iarba mult, viața cu lupta. Mările, arta, muntele, jungla, nopțile, luna, străzile, stelele, când mă trezesc distrug lumea. I and I wanna skip when they're gonna stop the fight. Doesn't really matter if you're black or white. You see my people gonna see the light, right? Without living it's about right. Unite, one nation, our peace will rise. See, know my future is bright. Paradise, love is the flight, living tonight. Just is again and right. Revedere. Taca, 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 ceasul bate vere. Viața bate filmul dacă nu te bate primul, dacă nu mă las de rele, dacă nu mă las de rele, man. N-am nevoie de cuvinte, vocea mea e un instrument. Ram, pa, pa, pam, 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 ram, pa, pa, ra, ta, ta, mi-și-o luat-o rasna. Am luat-o pe ule, iar ideea că am luat-o pe alea greșită. Taca, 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 nu spune ce să cânt, ești arogant și mă va să râd. Cânt și vând ce cânt, comerț cum vers, aștept comenzi. Trebuie să trăiesc, reformulez, trebuie să mănânc, trebuie să vânez. Stăpânesc demonul din mine, ele linii dreptate îi spun. Ești în pula mea afară și pleacă de aici. Ești în pula mea afară și pleacă de aici. Nu pe bune, nu mai suport. Gara, gata, ești un bun actor. Toate astea de ce? Toate pentru un flow vi-l fac cadou. I and I wanna skip when they're gonna stop the fight. Doesn't really matter if you're black or white. You see my people gonna see the light, right? Without living it's about right. Unite, one nation, our peace will rise. See, know my future is bright. Paradise, love is the flight, living tonight. Just is again and right. Tra 1, 2, 3, ha 1, 2. Și cum stăteam așa și mă uitam pe geam, văd un puș și mi-amintesc de cum eram. Și realizez că nu îmi amintesc deloc. Copilul se uita prin mine fix la bloc. Mă uit mai bine la copilul ăsta, are ochii roșii, o țigară în mână din care trage ca boșii. Foarte întunecos și nu pot să-l citesc, nu pot să mă țin să nu-i vorbesc. Ghescul totul pe geam, îl abordez direct. Stau la etajul 1, ne auzeam perfect și conversăm despre lucruri importante, foarte greu de exprimat, trebuiau notate. Inexplicabil ca în desene animate. Mai ceva, parcă-i un roman de Eliade. Dar cu cine vorbești, cum cu cine vecine. Vorbeam aici cu copilul și mă întorc, nu e nimeni. Mă întorc, nu e nimeni și mă întorc, nu e nimeni. Stăteam aici cu copilul și mă întorc, nu e nimeni și mă întorc, nu e nimeni. Ok, pace vecine, dar mă întorc, nu e nimeni și mă întorc, nu e nimeni. Și mă întorc la scris, convins că viața e un vis și că toți ar trebui să trăim în paradis. Când propria ta viață singur nu știi pe de rost, o să-și bată alții capul să o pătrundă cum a fost. Mă întorc la scris, convins că viața e un vis și că toți ar trebui să trăim în paradis. Propria ta viață singur nu știi pe de rost, o să-și bată alții capul să o pătrundă cum a fost. Când propria ta viață singur nu știi pe de rost, o să-și bată alții capul să o pătrundă cum a fost. Toate micile mizerii unui suflet chinuit mult mai multe vor atrage decât tot ce ai gândit. Și când propria ta viață singur nu știi pe de rost, o să-și bată alții capul să o pătrunză cum a fost. Toate micile mizerii unui suflet chinuit mult mai multe vor atrage decât tot ce ai gândit.
Uite așa. Ha! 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 Yo. Tare urât, fără livrări la domiciliu și nașpa moment când trebuie să-mi folosesc mobilul. E rău când mă întreb dacă a fost tare, dar nu sunt stare să-ți răspund la întrebare. Așa că strâng din cur, dar strâng provizii când am vând mobilul și îmi bat la ușă dealerii. Sticla și paharul pline, gândul personal îmi permit să cad pe jos, că am covor persan. Am tras vorba păsăricii în format MP3. Ce mă întreabă într-una nepoate, sigur mai vrei? Dar eu aș scoate la vânzare dacă aș putea un om de stat în schimbul unui vin și semințe de plantat. Dar vezi tu cum e, și un câine e ținut în lanț. Pe domnul președinte ține un cârnat de braț. Dar trag cu putere, las o poză la vedere, că din când în când uit să-mi iau la revedere. Băi, mi să zic ăștia că fumezi prea mult. Ai mă. Da, mă, știi că bei prea mult. Ai mă. Da, mă, știi că ești treaz doar lunea, ce zici? E de pula, vorbește lumea. Băi, mi să zic ăștia că fumezi prea mult. Ai mă. Da, mă, știi că bei prea mult. Și da, mă, știi că ești treaz doar lunea, ce zici? e de pula, vorbește lumea. Nu sunt alcoolic, că băutura e efemeră. Dar când mă rup ca Andreea Bălan pe scenă. N-am nicio problemă, n-am nevoie de pahar. Dispare sticla de pe masă, parcă ar fi Omar Haisam. Neam de neamul meu de la maimuț încoace. Ne-a returnat băutura, da, strâns capace. Băi, drace, băi, fă-l atent pe ospătar. Nu ne trata cu curul, bă, sau ce, ești poponar? N-am habar și habar n-am ce zi azi, dar nu contează. Băi, eu beau, ia să vedem cine mă copiază. Lasă, berea pe masă, lasă, blonda pe masă, lasă, iarba să arză, lasă, fusta să cază. Ce zici, păpușa, că ți-ai pierdut virginitatea? Păi ce, eu sunt Lazarus, vrei să ți-o caut noaptea, bă? Bă, eu plec, dar nu plec să dorm. Noapte bună, domnilor, bună, domnilor. Băi, Johnny, zic ăștia că fumezi prea mult. Ai, mă. Da, mă, și ci că bei prea mult. Ai, mă. Da, mă, și ci că ești treaz doar lunea, ce zici? E de pula, vorbește lumea, mă. Băi, Johnny, zic ăștia că fumezi prea mult. Ai, mă. Da, mă, și ci că bei prea mult. Serios? Da, mă, și ci că ești treaz doar lunea, ce zici? E de pula, vorbește lumea. Bă, deci țineți de la ora asta că eu sunt bat. Să moară mama mea, vorbește prostii, mă. Bă, nu se poate să zice așa despre mine. Uite-te în ochii mei. Uite-te în ochii mei, meță. Că mi-aș spune, băi. Băi, cine a făcut negativul ăsta? Ha. Zic ăsta că fumez prea mult. 2008 strada să moară bebe dacă nu e cea mai tare piesă de la Salam și Șușanu încoace. S-a terminat cu șmecheria, da? Da. Aia care-i cu vocea e prietena mea. Patru șapte. O meu mate pe tot rapul. Toți popul românesc. Vine așa. Special Kappa House. Ai mei mă știu să-mi fiu mor de alcool sau altealea. Uite cristale ca sarea, nici n-au treabă cu marea fiscală. Speci în toată România ca sărăcie. Am plecat de jos de lângă ea, se vede bucuria. Viața asta-i totul, moartea mea e jocul. În fiecare zi trebuie să produce, mie scopul. Că altfel tot norocul se duce pe pulă. Până mă trezesc cu ace mână la pe canapea de o lună. Vorbesc de bine că am vedenii, sperii pământenii. Am jumătate de kill de gigicon în casă milițienii. Pregătesc dosarul, telefonul ăsta arunche campanie electorală și cad mulți trapai nasoală. Nu mai vorbesc decât șerp, că dacă ar fi să dau nume, nici n-aș ști cu ce să încep. E o lume nebună bazată pe minciună și sumă. Știu sună a glumă, dar din păcate tuma e bună. N-are rost să fiu dramatic, mai ales că strada-i strâmbă și e plină de pramatic. N-are rost să fiu dramatic, mai ales că strada-i strâmbă și e plină de pramatic. E adevărat, îmi place viața, simt cum se usucă fața. Noaptea trece, dimineața am nevoie de un meleu greu să-mi taie grața sau de sute de milioane pe chei. Cosmico gangsta. Și sticle mari și sticle mici și casa-i plină de seringi și vagabonții văd piticea. Nici n-am observat ce zici, valuri puternice din clasa disociative, droguri psihedelice.
Șocul mic ești varză, stinge țigara, frecvența-i perversă, dai foc la casă. Asta mai lipsește, lasă, partea proastă e cețoasă. M-am făcut la fel de varză, ca să vezi sunt om de bază. În fiecare seară ruta preferată direct în necunoscut. Special Kappa House, reține transa magnifică de benzodiazepine. E bine, n-are rost să fiu dramatic, mai ales că strada-i strâmbă și e plină de pramatic. N-are rost să fiu dramatic, mai ales că strada-i strâmbă și e plină de pramatic. Într-un joc nejucat, fur destinului pași pe tăcute mereu pentru sufletul meu. Într-un joc nejucat, fur destinului pași, atâta zgomot e rău pentru sufletul tău. Adesea mecanic, atins de aripa unui fenic stupid între pământeni palid. E vraja visurilor noastre, contrastând cu cătușele de diamant ereditar. Degete de evantai, stai calm, n-are sens să te agiți. Tic-tac, mor încet, nu știai. Ce ne poate să-mi zi că încotro se îndreaptă lumea asta mică? Viața pare lungă, dar e doar o clipă și la sfârșit sper să nu ne fie frică, că tot ce faci plătești, că toți cei dragi pălesc. Nu ești în stare să vorbești, să faci un gest firesc, să zici în cap trăiesc. Uită-te în jur ce vezi, e un miracol imens, dar tu vezi un spectacol pervers. Undeva pe Wikipedia, sub poza lui Ciuțea, ai să găsești interesant unde se duce mintea. M-am tot întrebat pe înțelesul meu, că eu înțeleg mai greu, am dat de paradox. Ca zice Dumnezeu și vidul ăsta-i paradox. E comprimat, te rup, dar îți place, îl suporți. Jumătate pentru vii, jumătate pentru morți. Într-un joc nejucat, fur destinului pași pe tăcute mereu pentru sufletul meu. Zgomot, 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 zgomot pentru sufletul tău. Aha, pentru Gâzanu, da. 2, Ursacian. Aha. Cu moralul sus pe culme și buzunarul un gram. Apar ca o stafie și tot așa dispar. Nu sunt inculpat de lege, procuratură sau tribunal, că-mi dau cu biciclete de parc ca și prin Potsdam. Prin
semnale cosmice de ale și răspund. Îngrășa ca broasca în dungă, al drac comoribund. Mergeam cu autobuzul, dar totul la derută. Eram în drum spre centru, cu 4-3 valută. Hai rezi băi, dați cu sticla, ne strică nimica. Câteva ceuri astă seară se ne țină de frig. Aici ursacian de la Special Kappa House, cu dragonul pe felie și sticluța în buzunar. Nu-s matematician, dar tot îmi pun probleme. Statul ăsta jec monitor, vrea să ne sară din scheme. Oricum ne spală mintea cu prostii de la TV. Aparatul number 1 de spălat creierele. Cine face viața și moartea și tot ce se întâmplă în universul nostru? Cine m-a făcut să visez în control, mă îndrept de ce sângeresc ca un monstru? Cine m-a făcut să devin conștient de prezent? Oare cine e universul nostru? Încotro se îndreaptă această planetă cu spirit de haidă? Care este costul? Dragonea, șu, cu frate meu Ursache facem parte fiecare jumate. Cât avem, tragem, când avem, facem. Umplem casa cu ace, adică cu cancer. Dar n-avem ce face, că nouă ne place sentimentul de pace. Dus la maxim până la cer și în cosmos avem și afaceri. La fabrica de vise, în pachetări desfaceri. Dar ce râdem de ne spargem, iar basta e lance. Adică până în vârstă foarte hai, dar tot mai urce, nici n-apuc să apuc. Ca apucat de rup, ca purtat de vânt. Am putat de gând, am fumat de când era copil. Stai ce și o să fumez până merg să înversesc în cimitir să am vecini.